Bună ziua, bă, băieți! Aici vreau să spună pe cineva să nu se uite în coace. Dacă se uită în negru, spunem să uite, îl așteptăm în părare. Hai că bă, băieți, am auzit că vorbește despre femeia moartă și nu vorbește despre o fantomă ceva, Max. Hai, îl așteptăm în părare și pa! Comandar, uite, cine se abonează și dă like este cel mai tare, este zeu, pa! O să vezi partea a doua. Nu uitați să mergem la restaurant să vă abonați. Dar vezi, din păcate nu mai vine. Să mergem de acolo. Opa! Opa!